Cel mai sigur nod pe care îl putem folosi în bondage este Somerville Bowline. Este un nod care se înstrânge singur. Asta înseamnă că cu cât tragem mai mult de el, cu atât el se strânge mai tare. Vom începe exact ca la orice single column tie. Trecem bite-ul o dată, de 2 ori, până când vedem bite-ul mergând într-o direcție, working end-ul în cealaltă direcție și pe mijloc un al treilea rând de sfori. Acum, bite-ul se duce către mână, de jur împrejurul degetelor și de jur împrejurul bite-ului vom face un cerculeț. Vedeți cerculețul care trebuie să fie complet, să se depășească el pe el. Și acum bite-ul se va duce peste capătul unde se întâlnește cercul, pe sub toate sforile și înapoi prin cerc. Trece prin cerc. Acum de bite nu mai tragem, vom strânge doar cercul, încet, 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 încet. Și acesta este un nod non-direcțional. Asta înseamnă că pot să trag de el în orice direcție, nu se va deforma, nu se va desface.